Salut și bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Am făcut multe de când n-am mai făcut un episod. Vedeți palanga, îi zic maceta. Pot să o țin în mână, e chiar tare. Mi-am upgradat și caracterul, acum dă câte 100, nu dă mereu 100, mai dă și 90 și 65, așa. Am mai făcut destul de multe până n-am mai făcut un video. Nici nu știu de când am făcut ultimul video, cât a trecut. Am aflat ce este cu când vă jucați arată puterea lui, sunt pe locul 2. Galben. Arată puterea lui pe galben. Aia înseamnă că o folosiți puterea când aveți nimic în mâini. Dacă aveți tigaie sau armă, nu mai arată pe galben. Acum dacă fug, am pus un caracter nou care fuge mai tare, îmi dă de 4 ori mai tare. Nu cum fugeam înainte, fug mult mai repede. Nu. Speed 4. Așa. Și cele care le folosesc mi-arată pe galben. O să revenim jos într-o ascunzătoare, că vreau să vă arăt mult mai multe chestii. Da, oricum. Am văzut că am uitat nițel pe YouTube și se pare că de 6 zile n-am mai postat ceva. Și am spus să mai postez și eu câte ceva. Ăla pică acolo. Campează. De oricum și noi o să campăm. Și această ascunzătoare este extrem de tare. Deci, eu nu știu până acum, am văzut sala asta într-un mod ciudat și puteți să vă duceți acolo dacă vreți. Sau, dublu păritoare. Sau, dacă vreți să fiți undeva să nu vă vadă nimeni, dar vă anunț de acum că dacă puneți ținta acolo, îi se face ținta roșie, vă duceți ușurel pe aici și rămâneți aici. Glumeam, intrați în asta. Dar trebuie cumva să nu vă vadă. Trebuie să faceți să nu vă vadă. Uite așa. Deci nu mai mă vede niciun pic. Asta este zona perfectă. Și am încercat și la alte cutii, se pare că nu merge. Și pe aici nu, doar pe acolo puteți și pe aici aveți mult mai multe intrări. Ok, eu acum mă duc să caut un kill, să omor pe cineva. Să văd ce-mi dă la bounty. Avem playerul în fața aici sus sau jos? Mă refer sus în partea asta sau jos sub noi? Bun. I-am dat-o, dar m-a lăsat low. Și acum aș vrea să-l omor pe tipul care a picat acolo, dar nu mai-l văd. Dragonov. Bun.
Aici nu-i nimic. Și am uitat să vă spun ceva. Mi-a picat un emote extrem de tare. O să vi-l arăt imediat. Uitați-vă sus că se uită două persoane la mine și eu fac acest emote. Înainte l-am avut doar pe ăsta. Acum s-a băgat un event cu asta. Bine, era și în trecut eventul, dar pe alt cont eu l-am. Și de fiecare dată când omor pe cineva fac această mișcare. Că l-am omorât, i-am tăiat gâtul. Și dacă spuneți că cu Dragonovul nu aveți cum să vă ascundeți, că este o armă lungă, greșiți. Puteți să vă ascundeți cu orice armă. Dar s-ar putea cu maceta să nu. Ne punem așa. Trebuie să ne punem cumva să nu ne vadă. Și uitați, de aceea acum maceta nu merge. Acum merge în orice fel. Da, să mă bag mai... Uitați așa. Și o să stau mult, opa. Da, m-am văzut. Doi! Tipul ăsta o să vină după mine. Deci vă spun de acum. Nu mai îl văd. Și nici după mine nu a venit. Cred că l-a omorât altul. Da, 100% l-a omorât altul. M-am aruncat că nu avea pistol, dar avea tipul ăla un pistol. O ață. Vedeți? Acum dacă țin păritoarea, puterea lui clar arată normal. Sau și grenada. Da, l-a omorât cineva. Holy shit! Câte gloanțe! 25. Avea tipul ăsta aparent. Bun. Avem și pistol, puritoare. Acum este un pic mai dificil, fiindcă avem ghiozdanul mare. Dar nu e chiar atât de dificil. Holy shit. O să stăm o dată cu zona. Dacă stau așa, rămân așa. Dacă stau cumva așa, trebuie să-mi găsesc locul. Așa. Deci îl apărea un player. Da, până o să vină în zona să mergem o dată cu ea, o să trebuiască să tai pe filmare. Bun, am revenit. Mamă, ce e acolo? Trebuie să folosim din pistol.
Nu le ia multă viață oricum. Dar scrierii în spate care au vrut să meargă și ei odată cu zona. Nu mi-au multă viață. Dar a început să ia. Bun. Avem o mică problemă și această problemă este cu... Mama a început să-mi ia mult. Playerul. Suntem morți? Habar nu am unde a dispărut. Dar nu avem meduri. Și trebuie să fugim acum. Că zona de data asta nu ne iartă. S-ar putea să ne omoare. O să mă bag în turnul ăsta. Zona e bună pe turn. Și niciun player. E bine. Mă uit într-una după playerul ăla, dar cred că a fugit. Cred că a fugit că nu-l văd pe nicăieri. Destul de bun. O să mă duc aici, poate găsesc repede niște meduri. Fie rar. Sper să nu mă aștepte, sper să nu mă aștepte. Buu! De un glonț jos. Avem și 4 gluri și 2 meduri. Vreau, aș încerca să mă urc într-un copac. Dar nu merge. Dacă aș putea... Cum ar fi dacă m-ar lăsa să mă urc într-un copac? Aici este bine că nu puteți să urcați. Doar să coborâți. L-ați văzut? What? Mi-a dat prin glu. Și ați văzut, mi-a arătat și un semn. Mi-a arătat și un semn ciudat. Nu mă orbi, nu mă orbi. Mi-a arătat un semn ciudat. Bun. Ne luăm de aceea meduri. Holy shit! What the fuck? Ce avea tip aici? Mamă, 20 de gluri! Nu vă cred! Deci uitați-vă și voi, 20 de gluri! Mamă! Da. Hai că am înțeles dacă e. Nu mai trage. What? Pe bune? Da. Am înțeles dacă e. Oh.
Deci nu puteți să treceți, dar... Nu puteți să loviți, dar nici să treceți prin el. Oh, sunt pe locul 2. Nu-mi vine să cred. Trăgea și ăla din față, dar și ăla. Degeaba puneam glu, că ăla trăgea prin glu care avea AVM-ul. Dar a tras prin perete oricum. A tras prin perete. Că acest AVM care trage prin perete, care trage prin glu, trage și prin pereți. Deci nu aveam șanse de scăpare. Dar oricum, doar cei care știu să joace cu AVM-ul sunt destul de buni. A picat, a aterizat destul de mulți aici. Dita nu-i deloc bună. Am nițel lag. Ia să vedeți unde s-a dus tipul ăla. Nu s-a dus acolo. De obicei, cei care se duc pe aici, în zona asta aici se duc. Dar tot ne poate să ne observe. E lângă mine. Da, era lângă mine, fiindcă e aici. Nu știu dacă tipul mai este. Nu, nu mai e. Bun. Wow! Acau? Păi are cel mai bun AK din toate armele. AK-ul dragonilor. Da. Și acesta a fost meciul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Să vă abonați. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!